Bine v-am regăsit din nou pe canalul nostru. După cum vă promisesem data trecută, vom face la un moment dat și umplutura pentru foițele noastre sau dumplings skin, deci foițele de găluște, umplutura pentru ele. V-am arătat într-un video anterior cum se fac foițele și aici am făcut din nou astăzi. Am pregătit un aluat și astăzi facem și umplutura. Până suntem pregătiți cu umplutura, punem înapoi aluatul să nu se usuce. Aici avem 300 de grame de carne măcinată. Aceste găluște se pot face cu carne măcinată de porc, de vită sau amestecată, sau se pot face aceste găluște cu carne măcinată de pui sau de curcă, cum vi se pare că este mai sănătos. Deci 300 de grame de carne măcinată la această cantitate de aluat. Apoi punem ceapă tocată. Rețeta originală indică ceapă verde tocată, dar noi preferăm cu ceapă uscată tocată. Deci noi am tocat o ceapă întreagă de mărime medie. O punem peste carne. Am tocat aproximativ 50 de grame sau 30 de grame, o linguriță de ghimbir sau ginger, după cum îl denumesc americanii. Deci o linguriță de ghimbir tocat. Apoi punem 2 lingurițe de soy sauce. Două lingurițe de sos de pește, fish sauce. Sau se mai poate pune și oyster sauce. Deci la fel și din acesta 2 lingurițe. Apoi adăugăm 4 lingurițe de ulei vegetal. Noi avem ulei din plante. Vom folosi astăzi la această rețetă. Deci patru lingurițe. Amestecăm. Sare nu cred că va mai trebui pentru că soy sauce este foarte sărat, dar puteți să gustați să vedeți dacă mai trebuie sare. Noi nu mai punem sare mai mult de atât. Și vom dinstui această compoziție sau acest amestec cu sau în ulei de susan. Acestea toate îi vor da amestecului un gust specific de găluște asiatice. Deci, după cum vă spuneam, punem aproximativ o lingură de ulei de susan. Îl lăsăm să se încingă puțin. Și adăugăm
carnea cu ceapa, cu ghimbirul și cu toate acele sosuri împreună. Dinstuim pentru aproximativ 10 minute să se facă bine carnea. Și apoi putem să gustăm de sare sau de... Dacă doriți, puteți să puneți și piper, dar noi nu vom pune. Miroase deja foarte bine. După aproximativ 10 minute putem gusta. Este foarte bună, nu mai trebuie nimic adăugat. O luăm de pe foc, lăsăm să se răcească, timp în care ne pregătim găluștele, da? Deci foițele. Întindem foițele și apoi punem această umplutură înăuntru. Aceste găluște se pot fierbe și consuma ca atare sau în supă, sau se pot prăji. Carnea fiind deja dinstuită, făcută, trebuie doar să prăjim sau să fierbem aluatul cu această carne înăuntru. Haideți să vedem. Deci punem puțină făină. Aluatul trebuie să fie foarte moale și nu are voie să se lipească. Și acum vom face aceste foițe. Le împărțim aproximativ în părți egale. Să vedem câte vor ieși. Doisprezece găluște vom avea. Presărăm peste ele făină. Și începem și le întindem.
Nu le facem foarte mari. Noi avem o formă, imediat vă arăt, pentru a forma găluștele noastre. Am comandat o formă de floare specială și vă voi arăta cum se folosește, dar dacă nu aveți această formă, sigur puteți să le faceți cu mâna, manual, să le dați forma găluștelor. Aceasta este și punem înăuntru plăcintuța noastră, apoi compoziția de carne și o strângem. Vă voi arăta imediat. Deci, cam puțin mai mare decât floricica, forma. Cam așa. Până o vom folosi, punem făină pe o farfurie. Și facem următoarea. Deci luăm o foiță, o punem în centrul floricii, punem umplutura noastră, cam 2 lingurițe, și o strângem. Și iese floricica noastră de dumplings. Acum, când deschidem înapoi, trebuie să avem grijă că foița se cam dezlipește, dar cu grijă putem să o desfacem înapoi. Și aluatul să rămână pe mijloc, da? Că asta e ideea, să se formeze aceste floricele de dumplings. Și acum la mijloc o strângem, acest aluat se lipește și aceasta este gălușca noastră umplută în stil asiatic. Mai punem o foaie. Bineînțeles, se pot face și cu mâna, v-am spus, dacă nu aveți această ustensilă de plastic, puteți desigur să faceți liniștiți și cu mâna.
Între timp punem apa să fiarbă, pentru că noi dorim și să le fierbem și apoi le puteți prăji ușor, fiind deja fierte. Prăjirea nu va dura așa de mult și vom fi siguri că sunt și făcute înăuntru. Și continuăm să facem găluștele noastre. Sunt puțin minuțioase, dar dacă vrem să iasă așa cum trebuie să avem grijă să nu se rupă aluatul și pentru că foițele sunt foarte subțiri, să nu se lipească una de alta, pentru că la fel se poate rupe aluatul. Și când începe apa să fiarbă, punem găluștele, să vedem câte ne vor încăpea și le lăsăm să fiarbă. 2-3 ca să nu se atingă una de cealaltă. Mai putem să punem una, 4 și chiar încă una, 5 vom pune. Ok. Și mai avem 3 foițe de umplut. Deci le-am pus la fiert. Le puteți verifica aproximativ 5 minute pe o parte, 5 minute pe alta, pentru ca să fim siguri că s-au fiert ca lumea. Și le scoatem pe o farfurie punem hârtie de bucătărie deasupra, deci în farfurie, ca să absoarbă apa, pentru că le vom prăji. Aici am pus deja 2 la prăjit și dacă vom pune cu apă se va sări, da? Ulei încins cu apa va face. Și le lăsăm și la prăjit 2 minute pe o parte, 2 minute pe cealaltă. Deci vedem când sunt rumene, sunt gata. Haideți să vă arăt, le scoatem. Da, unele s-ar putea să se și spargă, dar nu e nicio problemă. Le scoatem pe hârtie de bucătărie, cele care s-au fiert. Și le lăsăm la scurs, da, să iasă cât mai bine apa din ele. Și apoi le punem la prăjit pe toate. Dacă vă place să le serviți fierte doar, e ok, fiecare după preferințe. Dar noi am hotărât astăzi să le și prăjim. Deci cam așa arată dumplingsurile noastre cu carne de vită și porc. Avem noi astăzi pregătite. 2 sunt prăjite, 3 sunt fierte și următoarele vin din urmă. Le-am pus la prăjit pe toate. 3 vom lăsa fierte și restul prăjite. Fiecare le servește cum dorește.
Vă mulțumim pentru vizionare, vă dorim succes și poftă bună!